Salut și bine te-am regăsit la un nou clip. Astăzi Nelly răspunde la întrebările mele. Deci, haideți să vedem ce a urmat și nu uita să lași un comentariu, un like și un subscribe. Cine ești tu? Și cum se consideră Nelly? Sunt vagabond, de la da crescut pe străzi și stă în scări de bloc. Firmă preferată? Dați-mi 3 linii, rămâi tu la Nike. Câți ani ai? Vârsta 21. Ceva greșit la muzica românească? Ce îți spuneau oamenii în copilăria ta? S-a spus de mic, nu crede în visele tale. Ascultă de părinți, dacă înveți o să ajungi mare. Din ce oraș ești? Am uitat unde am venit, dar măcar știu cine sunt. Ai ceva de recunoscut? Recunosc, am tras și eu din cui. Asta e pacea mea, pacea ta, pacea lui. Îți dorești ceva cu adevărat în momentul de față? Că vreau o viață nouă, simt că vreau o viață nouă. Ce ai rugat ultima dată pe iubita ta din suflet? Cuvânt sper ca răspunsul tău să fie pozitiv când o să întreb dacă vrei să facem sex pe negativ. Ce planuri ai pe anul 2017? Cel mai bun să fiu la rap, oricum sunt, e evident. Cum te consideri față de restul oamenilor? Eu sunt diferit, că nu-ți cred în povești și vrei să mă bați, ai gesturi bărbătești. Am vise de pește, să fac bani cu piese, de-astea de să simt ca pizda în urechi.